Nu pot să nu revin iară cu un film. Da? Ia uitați-vă aici. Ia. Vedeți firele astea aici? Asta. Și ăsta. Da? Vedeți, coboară în jos. Vin pe aici și sunt astea. Ia uite. Ia uitați-vă, fraților. Ia uite. Uite-le. Uite să vă arăt că sale. Ia. Ia uitați. Da? Deci legat faza cu ăsta de împământare, că n-am mai avut. Uitați-vă aici. Până mai jos. Da? Uitați cum arată doza. Împământarea a tăiat-o de acolo, de pe cablu, aici. Ia uitați, aici. Iată. Și cablul ăsta, ia uitați-vă încolo, merge la... Știu unde merge. Eu știu unde merge, dar vă arăt. Ca să nu ziceți că eu sunt nebun. Da? Ia uitați. Ce vedeți de aici? Asta este instalația electrică în acest apartament. Uitați acolo, alea două fire care vin iară cu filmări. Ia uitați cum o bag aici. Uitați. Da? Deci firele alea, uitați-vă, din bucătărie. Deci sunt fire goale, neizolate, nimic. Doar sârmele și bune. Made în România, da? Ia uitați. Instalație, da? Ia. Asta vine de acolo. Da? Ia. Astea. Ia uite. Satelit. Și aici a băgat centrala, fraților. Deci asta vine din doza care v-am arătat de acolo, de mirobolanta aia. Și băgat aici. Îi spar prin terete. Și să vă arăt că merge la centrală. Aici e balconul. Și mai ziceți că eu sunt nebun. Mai ziceți că eu sunt tâmpit și nebun. Ia uitați. Băi, uitați-vă, vine aici. Da, ia uitați. Stecher de la centrală. Pac. Haide. Centrala, mă. Uite, mă. Băi, și tot eu sunt nebun. Tot o cer prețuri. Tot eu scump. Ia uitați-mă. Ia uitați-vă voi. Ia uitați voi ce tulie, mă. Ia uite aici. Ia uitați-vă voi. Ia uitați-vă ce a avut aici omul ăsta aici. Ia uite. Nădituri. Înădit aici. Înădit aici. Și când vă cer preț, îi scump. Băi, ați înnebunit. Ia uite. Fostul proprietar, să vă arăt. Ia uitați-vă voi de asta de încărca că bătea soarele, da, aici bate soarele de afară, când bătea, dacă bătea. Și omul își spunea că n-avea becuri. Ia uite. Nu mai merge, că s-a gătat bateria acumulatoare. Băi, oameni, deci am ajuns în 2022 să mai gândim chestiile astea. Îmi pare rău, vă mai arăt pe parcurs. Deci nu vă uite, bă, fie, ia, mă. Ia, bă, ca să vă arăt, uite aici, ia uite. Îl vezi că e de belit, ia uitați, vedeți că se vede cupru aici? Vă mai trimit filmare. Ia uitați film, ia. De unde vine? Ia, uite. Ia uitați-l. Ia uitați-l, măi. Din măscare, de aici pe jos, de el. Nu știu. Dezastru. Asta e. Facem ca lumea cum trebuie, ca la carte.